You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Așa cum să știe, visul omului a fost să zboare. Plecând de la Dedal și Icar până în zilele noastre, omul a vrut să zboare. Și eu, fiind om, de mic copil m-am ocupat de aeromodelism și pe măsură ce au trecut anii, am dorit să zbor și eu. Am intrat în rândul aviației, mai greu, pentru că până în 1990 era imposibil să zbori la noi în țară cu ochelari de corecție. Am o ușoară miopie minus 0,75, nesemnificativă, dar la criteriile militare de la ce anii 69, de fapt, când am încercat să intru în aviație, puștan fiind, am fost respins. Au trecut ani, am mai zburat așa pe aici, pe acolo, neoficial, după care veni Revoluția și aplicându-se și la noi legislația internațională pentru aviația civilă, cu această mică defecțiune am fost admis și am intrat oficial în rândul piloților civili, parcurgând toate etapele, inclusiv pilot comercial, instructor, flight instructor, cum se spune, la categoriile până la 5.000 de pounds, 2.370 de kilograme. Am intrat în lotul de acrobație al României, pe baza câștigării unor concursuri. Am fost component al lotului de acrobație mulți ani, cam vreo 10 ani. L-am și condus la un moment dat, o perioadă. Am zburat pe tot felul de avioane, începând de la Zlin, de toate tipurile de Zlin, extra, tot ce extra am avut în țară, extra 300, 330, Zlinul 526, 726, 142, Zlinul 50, IAR 46 și din categoria de avioane ultraușoare nu pot să spun câte tipuri, pentru că am zburat probabil undeva, poate peste 50 până în 100. Meseria mea de bază este inginer energetician. Aviația am învățat-o partea practică la Aeroclubul României, căruia îi sunt devotat pentru că aici am învățat să zbor. Și aici zbor și în ziua de astăzi ca instructor de zbor la categoria până la 5.000 de pounds, inclusiv acrobație. Iar pe partea cealaltă sunt instructor voluntar, fără să fiu remunerat. Vârful activității de pilot a fost primul, când nefiind încă licențiat, să spunem așa, datorită, să zicem, dorinței mele, cât și abilităților, am fost lăsat să deschid un meeting cu un program acrobatic, deși nu aveam încă licență. Bineînțeles, a trebuit să meargă lângă mine un instructor, dar nu s-a atins de manșă sub nicio formă. Am făcut un program de acrobație de circa 12-15 minute, aici la verticala Strejnicului, și ăla a fost, să spunem așa, momentul cel mai plăcut mie. De asemenea, un moment foarte plăcut a fost cel în care mi-a ieșit prima oară să zbor singur. Mi-aduc și aminte, era 17 decembrie, după Revoluție, nu mai țin minte exact anul, acum, 1990 și imediat, 2 pe aici. Și obiceiul era ca instructorul să te lase să faci un singur zbor în ziua respectivă. Eu am venit la aterizare și am simulat un bond, am aterizat un pic mai tare ca să sar avionul și am zis ratez și am pus motorul în plin ca să mai fac încă o tură. De ce? Pentru că știam că de a doua zi se strică vena, vine iarnă, zăpadă și nu o să mai zbor decât la primăvară. Bineînțeles că instructorul respectiv și-a dat seama, mi-a zis, bă, ești om serios, ce dracu, aveam 40 și ceva de ani. Ești om serios, nu-mi fă mie de astea, că mi-a sărit inima din piept. Și pe urmă am mai avut momente, să spunem așa, nu plăcute, neplăcute, în momentul când am avut cedări de motor cu zlinurile,
reale. Pe munte, peste munte, în timpul meetingurilor am avut opriri de motor reale. Lucru care nu e tocmai plăcut, dar sunt niște momente care te marchează și te fac să tendezi spre o pregătire atât teoretică cât și practică foarte bună. Pentru că fără acea pregătire, probabil că nu mai discutam astăzi. Așa cum am spus, pregătirea mea este inginer energetician. La această facultate, studiul curgerii fluidelor este un fenomen obligatoriu, o materie de bază. Să fac curgerea fluidelor până mai multe instalații, să spunem, unele din ele fiind palele turbinelor, care sunt mult mai complicate decât o aripă de avion. Deci cine spune că aerodinamica e foarte sofisticată la avion, să studieze întâi curgerea fluidelor până palele turbinelor și după aia să vadă diferențele. E altceva. Pe baza acestei pregătiri teoretice mi-a fost foarte ușor să învăț aerodinamica aplicată pentru aeronavă. Având, așa cum am spus de mic copil, când construiam aeromodele, cu motoraj de zgârci sau cu motoraj cu eter sau cu liricinul ulei de ricin, da, mai funcționau. Diferența între un băiat și bărbat este costul jucăriilor. Așa că, crescând și având pregătirea și, mulțumesc Dumnezeu, o bază materială care mi-a permis, mi-a venit ideea să-mi construiesc singur primul avion, cel din spate, Condorul, care am început construcția lui în 1998. L-am terminat într-un ritm alert în 15 iulie 2000. L-am zburat. La el am colaborat cu un inginer de la Brașov, Eduard Popa, se numește, care a avut o mică contribuție la el. Și pot să spun că acela este proiectul cam 75% mie, al meu, și cam 25% acest inginer Eduard, pe care v-am spus. Necesitatea construirii a apărut datorită faptului că vreau să zbor oricând, oricum, la orice oră, nefiind legat de aeroclub, unde eram instructor și zburam numai în cadrul aeroclubului și mai mult, instructor mai mult zboară cu gura decât cu mâna. Zburam când făceam acrobație, atunci zburam eu, dar când făceam instrucție, mai multe elevi zboară și eu stau în avion, instructorul stă în avion și îi spune, fă aia. Dar nu zboară el efectiv pentru plăcerea lui. Neavând suficienți bani să cumpăr un avion nou din fabrică și bazându-mă pe ce v-am zis, cunoștințele care le aveam, pot să trec eu să construiesc. Și am început și am făcut Condor. Din păcate, la acel motor, la acel avion, la vremea respectivă, m-am orientat după reclame, că ne luăm după reclame, asta este un mare deficit al aviației, l-am motorizat cu un motor Hirt F30IEA, care, să vă spun sincer, a fost o porcărie. Deci, practic, în 87 de ore de zbor cât am avut cu acel motor, pe acel avion, am avut 4 ruperi de motor, între care cea mai importantă a fost ruperea unui cilindru. Deci s-a rupt un cilindru. Norocul meu a fost că, fiind învățat să zbor fără motor, am știut să aterizez și n-am avut avion, n-am avut nicio problemă. Dar motorul a fost extraordinar de prost. Motorul era foarte puternic, aproape puteam să fac Immelmann din decolare. Dar, repet, datorită modificărilor care le-au făcut și pentru faptul că era prototip netestat, deși am fost în Germania, am făcut o mică specializare la ei de vreo 4 ore acolo la firmă, cum se întreține, cum se exploatează, motorul era sub orice critică. Sub orice critică. Și am renunțat la el și am cumpărat Rotax. Motor Rotax de 100 de cai, care este un motor foarte sigur, excepțional, care n-a nicio problemă. Dar nu mai pot să fac acrobație cu acela, pentru că am zis, hai să-l las așa, singur, fără să-i fac modificări acrobatice. Cu celălalt, cu Hirtul, se putea face acrobație. A trecut timpul, am zburat cu el, așa cum am spus, l-am modificat, i-am adus alt motor, mă rog. Am făcut tot felul de zboruri, concursuri, am fost și de câteva ori campion național cu el, la diverse probe de regularitate, de aterizare la punct fix. E, cum să vă zic, o beție, dar și cu
scuzați-mi expresia, un morcov De dimensiuni. mare, enorm. Pentru că nu știi, zboare bine, nu zboare bine, teoretic ar trebui să zboare. Bani ca să fac tunelul aerodinamic să-l testez? Nu, n-am putut. Atunci l-am testat pe viu. M-am ridicat cu el, ușor, ușor, e o procedură, am beneficiat de un antrenor, un instructor la acrobație foarte bun, regredatul Constantin Manolache, Dumnezeu să-l dignească în pace, care, pe lângă faptul că ne-a învățat o acrobație deosebită, el fusese și pilot de încercare. Și m-a docănit la cap vreo 2-3 zile să mă învețe pașii care se fac la testarea unui prototip. Și înarmat cu cunoștințele care mi le-a băgat în cap, cu forță aproape, dar care mi-au prins foarte bine, m-am urcat în avion și am făcut această procedură. După ușor, ușor, câte un pic, după care m-am ridicat cu el și, normal, prima aterizare am ratat-o, pentru că am venit cu o viteză foarte mare, chiar le dau colegii de mine aici, că, bă, tu crezi că ești cu extra, să vii ca Giuleaua cu el? Am venit, am ratat, am mai venit încă o dată, până când mi-am dat seama cam ce și cum. După care m-am învățat cu el să fac diverse și diverse figuri, să fac limite, să văd la ce viteză s-a angajat, stolul, cum se spune în engleză. Am determinat stolul, am determinat manevra, poziția de intrare în stol, cum intră în stol, ce configurație poate să suporte în diverse manevre, la mică înălțime, cum pot să aterizez cu el fără motor, diverse și diverse. Toate astea, până te înveți cu un avion, durează cam un an, poate să durești 2 ani, depinde cât timp de zbor ai. Deci toate materialele le-am cumpărat de la Spruce Aircraft din America. Este singurul magazin din lume. Acum recent am mai deschis o filială și în Germania, dar este singurul magazin din lume unde e ca un Carrefour, ca un Metro, unde intri și cumperi absolut tot ce ai nevoie pentru a construi un avion. Absolut tot, de la cel mai mic până la foi întregi de tablă, de duraluminiu, profile, corniere de duraluminiu, absolut tot. Mai puțin motorul și elicea, care nu se cumpără de acolo. Da, cred probabil că dacă vrei, le cumperi de acolo, dar le-am cumpărat direct la producător ca să-mi dea garanție tot. Și deci, făcând proiectul, mi-am făcut dispozitive, cum să formez, să modelez tabla și am trecut la lucruri cu aceste materiale. V-am spus, am și o pricepere tehnică, bineînțeles, n-am lucrat singur cu mâna mea. Tot timpul am avut 2 salariați cu care am lucrat împreună. Noi ăștia 3 am lucrat. Am lucrat cu mâna, poate eu, să zic, în proporție de 10-15%, restul ei. Dar tot, absolut tot s-a făcut numai și numai sub supravegherea mea. Nu mi-a scăpat un nit, un șurub, să spunem, nestrâns sau nemontat fără să văd eu. De la plan până la primul zbor a durat aproape 2 ani. Aproape 2 ani. Și certificările? Partea de certificare de legislație este relativ simplă, cam în toată lumea și la noi în România. Există 2 feluri de aeronave la această categorie ultra-ușoară, cum se zice, sau LSA, cum e în Statele Unite. Legislație care împarte aeronavele în 2 tipuri. Omologate și neomologate. Avionul omologat înseamnă că poți să zbori și cu pasageri cu el și să faci chiar școală. Iar neomologat înseamnă că poți să zbori numai tu cu el sau să fii școlit dacă nu ești școlit, dacă ești proprietarul lui. Mi se pare normal că nu poate să te oprească nimeni să-ți faci o dambla. Dar nu mai ești pe altcineva cu tine. Legislația nu este foarte simplă, documentația care se cerea, nici de nefăcut. Dacă ai o pregătire tehnică, să spunem, corespunzătoare, o faci într-o lună de zile, se poate face această documentație, după care vine un inspector și constată că e corect ce ai făcut acolo și pe teren. Bine, când îl omologhezi, pașii sunt următorii. La fiecare moment al construcției vine un inspector și asistă să încheie niște acte, că am asistat la confecția aripi, la închidere, la probele statice care se fac pe aripile acelor avion și acestuia. Am pus 3 tone, de exemplu. Deci am simulat sarcină de 6G. 3 tone fuselajul, iarăși, deci toate am făcut probe statice. Calcule, după care le demonstrăm în probe statice cu saj de nisip că aeronava chiar rezistă la această suprasarcină. Ăla a stat 12 ore cu 3 tone pe aripă. Am vrut să văd ce se întâmplă.
se deformează. Fără, după aia am ridicat, sarcina a fost perfectă, la milimetru s-a întors înapoi. De la zero, de la proiect, practic nu cunosc. Nici eu nu cred. Pentru ăla s-ar putea să mai fi făcut cineva. Nu bag mâna în foc, e imposibil să zic că sunt singur. N-am auzit eu, dar nu înseamnă că nu există. Pentru ăsta, pentru Falcon, care este tot la categoria ultra ușoară, dar este full acrobat, full aerobatic, n-am auzit în lume să fi făcut cineva asemenea aeronavă. Adică ăsta e un pic mai dificil decât ăla de construit, pentru că a trebuit să fac bancuri speciale de probe pentru motor, care a trebuit să-l modific. Tot Rotax 912 ULS-3 este ca și la celălalt, tot de 100 de cai, dar ăla zboară cum e făcut în fabrică, ăsta l-am cumpărat din fabrică și l-am modificat pentru a zbura acrobatic, adică am modificat circuitul de ardere de combustibil și de ungere, în așa fel încât el să poată funcționa în absolut orice poziție. Am făcut bancuri cu care m-am rotit în curte, bine, fără aripi, normal. Eu spânzurat în celulă și lumea mă învârtea pe niște cercuri ca să simulez tonourile, zborul pe spate, ca atunci când m-am ridicat în aer cu el prima oară, să nu mai fiu atent la motor, să fiu atent numai la zbor. În primul rând, să învețe teoria zi de zi. Să o învețe, să nu plece la zbor fără a fi pregătit teoretic de cel puțin nota 10. După care să facă antrenamente pentru diverse tipuri de zbor, dar în special aterizări fără motor. Din orice poziție, la orice înălțime, din orice poziție, să-și impună tot timpul când zboară pe un traiect, dacă am o problemă, cu ce fac, unde îl pun. După care să simuleze acest lucru. Și, practic, să execute de câte ori are posibilitatea pe un câmp sau pe un aerodrom, dacă e singur, să-și oprească singur motorul, să-l oprească singur, să aterizeze cu el în așa fel încât această procedură să devină o a doua natură. Noi, practic, când făceam acrobație, antrenorul nostru, după ce terminam programul de acrobație, ne obliga să venim la aterizare fără motor. Dacă ne auzea că am turat motorul, nu mai zburam a doua zi sau în ziua aia. Spunea, băi, ești pilot acrobat, tu trebuie să aterizezi fără motor. Dacă ai o problemă reală, învățați-vă. Și asta te salvează. Problemele care apar, tehnice, sunt în 99,99% datorate indisciplinei. Deci, că e indisciplină operațională, adică pilotul nu face ce trebuie să facă, tot indisciplină, sau că întreținerea aeronavei nu este cea care trebuie și tot indisciplină este, sau mecanicii, depinde cine face întreținerea, nu o face ca lumea și tot indisciplină se numește. Deci, problemele nu apar dacă se face această procedură de verificare și de acuratețe a zborului fără niciun fel de rabat. În momentul în care zici, domnule, eu sunt mare și tare și las că știu, deci atunci pot să apară probleme. Probleme de zbor pot să apară. Să zici că te surprinde o furtună. Furtuna nu te surprinde, că se vede. Vede zidul în față și te întorci imediat, aterizezi undeva și stai în siguranță până trece. Dacă o iei în piept, s-ar putea să apară probleme, să givreze motorul, să te dea peste cap, să dea cu tine de pământ. E greu de spus. Dar fenomenele se pot observa. Meteo, mă refer la meteo. Ele se pot observa. Sunt piloți care, fără o pregătire foarte bună, se apucă să meargă la mică înălțime, să fugărească oile pe câmp, țăranii pe câmp. Și fără această pregătire s-au întâmplat situații când a intrat cu avionul în pământ. N-a apreciat distanța, n-a avut pregătirea corespunzătoare și s-au sfârșit tragic. A fost un moment foarte dificil când eram în timpul unui meeting la aeroportul Băneasa, acum vreo 10 ani, cred, ceva așa, și făceam o figură
cu colegul de alături care e proprietar de Cessna, pentru că amândoi am fost în lotul de acrobație ani de zile, eram parteneri, făceam o figură se numea oglindă. Eu zburam pe spate și colegul sub mine la 1 metru pe față. Și la meeting, trebuie să zbor mai jos, așa. Și aveam cam, să zic, vreo sub 100 de metri, oricum, vreo 80 de metri pe aici. Și mi s-a oprit motorul în zbor. Eu pe spate. Exact deasupra DN1, că treceam veneam dinspre est spre vest, deasupra DN1 mi s-a oprit motorul. Liniște în carlingă și atât am apucat să strig la Florin, ieși! Ăsta, mai stai bă să ne vadă lumea. Nu i-am spus că s-a oprit motorul. Și am mai izbiat în găță, ieși mai între timp am început să-l întorc pe față și din întoarcere pe față am venit în viraj foarte abrupt înspre aeroport, dar, repet, pe baza pregătirii teoretice pe care o aveam, cunoscând perfect motorul avionului care zburam la vremea aceea, era un Zlin 726, am știut ce s-a întâmplat. Și am făcut 1 sau 2 sau 3, nu mai țin minte câte, capace se numește, o figură în care împingi puternic numai așa, tragi, după care ce-ai tras puternic, împingi iarăși. Ce se întâmplă? Se blocase o supapă gravitațională care schimbă sensul de circulație a uleiului, după față pe spate. Și nemai circulând uleiul, s-a oprit pompa de injecție, s-a oprit alimentarea cu combustibil și, mă rog, normal, s-a oprit motorul. Știind ce fac? L-am răsucit pe față, am făcut 2 capace sau 3, nu mai țin minte, că a fost totul foarte rapid. Și motorul a pornit, eu eram aproape să aterizez, nu știu dacă prindeam pista, dar oricum îl puneam pe aerodrom, pe aeroport. Și motorul a pornit și am continuat meeting-ul. Lumea a crezut că așa e figura. Chiar la radio mi-a zis cineva, ce faci bă, vii așa jos? Și am zis, da, zic, l-am scăpat. Pe urmă le-am spus, după ce am aterizat, bă, zic, voi ați, mecanicii au auzit că atât cu motorul. Zic, voi ați auzit s-a întâmplat? Da, n-am spus că începeau declarații, la, mai mult pierdeam timpul. Și asta a fost foarte dur momentul, pentru că am fost la limită. Cred că dacă eram 30 de metri mai jos, mi-e greu să spun. Here's your story, let's begin.